Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe
foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca. Beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca. Frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca. Iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca. Vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca. Toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca. Cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca. Beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca. Frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca. Iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca. Vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca. Toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca. Cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca. Beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca. Frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca. Iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca. Vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca. Toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca. Cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca. Beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca. Frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca. Iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca. Vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca. Toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca. Cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca. Beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca. Frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca. Iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca. Vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca. Toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca. Cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca. Beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca. Frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca. Iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca. Vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca. Toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca. Cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca. Beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca. Frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca. Iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca. Vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca. Toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca. Cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca. Beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca. Frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca. Iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca. Vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca. Toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca. Cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca. Beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca. Frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca. Iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca. Vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca. Toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca. Cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca. Beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca. Frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca. Iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca. Vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca. Toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca. Cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca. Beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca. Frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca. Iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca. Vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca. Toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca. Cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca. Beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca. Frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca. Iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca. Vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca. Toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca. Cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca. Beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca. Frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca. Iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca. Vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca. Toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca. Cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca. Beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca. Frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca. Iar azi da de mini voi, huțulca, huțulca. Vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca. Toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca. Hop-ai hop și iară hop, huțulca, huțulca. Cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca. Azi e vineri, stați așa, huțulca,
huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, iar azi da de mini voi, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca.